Scumpă soră Viorica, îl iubești pe Iisus? Din motiv că îl iubești pe Iisus și pe baza credinței tale, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Scumpe frate Serghei, te bucuri pentru ziua de azi? Da. Îl iubești pe Iisus? Da. Scumpe frate, pe baza credinței tale în Iisus Hristos, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slava, slava, aleluia!